Emisiunii Cafeneaua Sufletelor, alături de mine și de dumneavoastră. Acum se află doamna doctor stomatolog Alexandra Bobârnac. Este în această seară să ne vorbească despre niște lucruri foarte, foarte noi în stomatologie. Dragii mei, vă spun încă o dată că puteți să intrați pe www.cafeneauasufletelor.ro. De asemenea, puteți să ne sunați la numerele de fix afișate pe ecran și să ne dați SMS-uri la 1333, astfel încât invitații mei din această seară să vă poată răspunde pe cât posibil în timpul alocat emisiunii noastre la toate întrebările și la toate sugestiile pe care le aveți pentru dânsii. Vă așteptăm să intrați și pe ID-ul de Messenger Cafeneaua Sufletelor. Una dintre colegele noastre vă va răspunde cu siguranță la toate întrebările și la toate sugestiile pe care le aveți. Doamna doctor, bună seara! Bună seara! Bine ați venit la Cafeneaua Mulțumesc pentru invitație! Doamna doctor, vreau să ne spuneți ce ne aduceți nou în stomatologie. Despre ce vom vorbi în această seară? Aș vrea să vă vorbesc despre niște metode foarte des utilizate în străinătate. La noi însă utilizarea lor este în proporție mai mică. Motivul pentru care am venit aici să vă prezint aceste metode este că, folosindu-le, chiar facem o diferență în stomatologie. Chiar putem vorbi despre tratamente finale de lungă durată și, de ce nu, să mulțumim pe pacienții noștri așa cum își doresc ei și să le oferim ce așteaptă de la noi. Una dintre primele metode despre care vreau să vorbesc este DIGA. Ce este DIGA, doamna doctor? DIGA este o banală folie de latex care se așează, se fixează pe dinți, este menținută de niște cleme metalice. Este un sistem de izolare, de fapt, o variantă a rulourilor clasice care se folosesc în cabinetele stomatologice. Această DIGA, această folie de latex. Iată, avem și imagini, doamna doctor. Ce avem în imagini? În imagine avem folia de latex, aceea verde, clemele metalice care fixează această folie. Este o barieră etanșă între spațiul cavității bucale al pacientului și dintele în cauză. În acest fel, saliva abundentă în bacterii nu va pătrunde și nu va contamina. Uitați, în această imagine este arătat cum arată DIGA pe fața pacientului. Acela este domnul doctor endodont specialist. O să vorbim mai departe despre asta. Deci, este saliva abundentă în bacterii, nu va pătrunde către dintele unde lucrează domnul doctor și nici substanțele dezinfectante foarte puternice pe care domnul doctor în tratamentele moderne le folosește nu vor ataca mucoasa bucală și nici limba pacientului. Pacientul se simte foarte confortabil, nu intră apa. În momentul în care șlefuim, putem folosi DIGA, iată și șlefuire, apa nu va mai intra în gura pacientului și nici rumegușul dentinar când șlefuim. Este un disconfort pe care pacientul cu asta nu-l va mai avea. Așadar, acestea sunt avantajele folosirii Unul dintre avantaje ar fi faptul că chiar și o picătură de salivă care pătrunde în locul în care doctorul lucrează, să zicem că vrem să rezolvăm o carie, vrem să punem o obturație. Noi facem exereza dentinei, adică scoatem dentina alterată și vrem să punem o obturație. Este de ajuns o picătură invizibilă pentru noi medicii să intre în acel spațiu unde vrem să punem obturația și va determina chestia asta în timp dezlipirea obturației și mai rău carie secundară în timp. De asemenea, când lucrăm pe canale, foarte important când lucrăm pe canale, este faptul că o singură picătură de salivă pe canale ne compromite tot lucrul, urmând o infecție în os mai departe în timp. Astea sunt două motive pentru care eu recomand DIGA ca și un succes în tratamentul stomatologului. Există și dezavantaje folosirii acestei DIGI? Nu, dacă se face, este obligatorie anestezia, pentru că se așează pe gingie, este obligatorie anestezia. Este dureros, așadar, fără anestezie, însă se face anestezie obligatoriu. Iată cum teama pacientului de a-l durea se duce oricum, pentru că anestezia este obligatorie. De asemenea, nu este, cam asta ar fi dezavantajul, avantajele sunt oricum foarte puternice.
Este obligatoriu să folosim diga atunci când mergem pentru orice la stomatolog. Sigur că da, este obligatorie diga. Să o folosească medicul, adică. Medicul și pacientul chiar să o ceară. Deci este foarte importantă această digă. Nu este obligatorie, să zicem, la șlefuire sau la detartraj. Diga, doamna doctor, este acum în imagini, este aparatul acela care se pune pe gura pacientului, sigur că da? În șlefuire nu este obligatoriu de folosit, în rest și la detartraj, în rest, la orice tratament stomatologic avem nevoie de izolare, nu avem nevoie ca saliva cu bacterii să ne contamineze locul care lucrăm noi. Și atunci când mergem să facem o extracție, doamna doctor, trebuie folosită diga? Nu, la extracție nu. Acolo nu avem nevoie. Osul singur se va reface, acolo avem nevoie doar să coasem, în rest nu avem nevoie de izolare. Ce fel este șlefuirea pe care o folosiți dumneavoastră acum față de șlefuirea